Capitolul 24. Pinocchio ajunge pe insula albinelor harnice și o regăsește pe zână. Însuflețit de speranța că va sosi la timp și își va putea ajuta bătrânul tată, Pinocchio înoată toată noaptea. Și ce noapte îngrozitoare! A plouat cu găleata, a căzut grindină, a tunat înspăimântător, iar fulgerele luminau de parcă era ziua. În zorii zilei, Pinocchio reuși să zărească la mare depărtare o lungă fâșie de pământ. Era o insulă în mijlocul mării. Atunci se strădui să ajungă la țărm, dar totul a fost în zadar. Valurile, alergându-se între ele și încălecându-se, îl clătinau în toate părțile de parcă ar fi fost o așchie sau un fir de pai. În cele din urmă și spre norocul său, un val înalt și puternic îl aruncă cu violență pe nisipul plajei. Lovitura fu atât de năprasnică încât îi trosniră toate coastele și toate încheieturile, dar imediat se mângâie singur spunându-și: și de asta dată am avut noroc. Între timp cerul se însenină, soarele apăru în toată splendoarea sa, iar valurile mării se neteziră și se liniștiră de parcă ar fi fost de un de lemn. Atunci păpușica își întinse hainele la soare ca să se usuce și începu să privească în toate părțile ca să vadă dacă, din întâmplare, pe acea întindere de apă nu se zărește o bărcuță cu un omuleț în ea. Și privi cu multă atenție, dar nu văzu înaintea ochilor decât cerul, marea și departe, foarte departe, câteva pânze de corăbii mici cât niște muște. Dacă aș ști cel puțin cum se numește această insulă, își zicea într-una Pinocchio. Dacă aș afla măcar dacă această insulă este locuită de oameni cinstiți, vreau să spun, de oameni care să nu obișnuiască să spânzure copiii de crăcile copacilor. Dar pe cine să întreb oare? Cui pot să-i cer lămuriri dacă aici nu este nimeni? Gândul că se afla singurel în mijlocul acestui mare ținut nelocuit îl întrista atât de mult încât era cât pe ci să înceapă să plângă. Dar deodată văzut trecând la mică depărtare de țărm un pește mare care își făcea plimbarea obișnuită și care își scosese capul afară din apă. Pentru că nu-i cunoștea numele, Pinocchio, care, ca să se facă auzit, îl strigă cu voce tare: hei, domnule pește, îmi dați voie să vă adresez un cuvânt? Și două, răspunse peștele, care era un delfin politicos, cum nu se mai găsesc alții în toate mările lumii. Ați fi atât de amabil să-mi spuneți dacă pe această insulă sunt locuri unde să se poată mânca fără pericolul de a fi mâncat tu însuți? Desigur, sunt destule, răspunse delfinul. Vei găsi unul puțin mai departe de aici. Pe unde s-o iau ca să ajung acolo? Trebuie să o iei pe cărarea aceea de acolo, la stânga, și s-o ții drept înainte. Este un drum sigur. Mai spuneți-mi, vă rog, și altceva. Dumneavoastră, care călătoriți zi și noapte pe mare, n-ați întâlnit întâmplător bărcuța tăticului meu? Cine-i tăticul tău? Este cel mai bun părinte din lume, după cum eu sunt cel mai rău copil din câți există. Furtuna de azi noapte, răspunse delfinul, o fi scufundat bărcuța. Și tăticul meu? Până la ora asta o fi fost înghițit de înspăimântătorul rechin care, de câteva zile, de când a poposit în apele noastre, a semănat distrugere și jale. Este mare de tot acest rechin? Întrebă Pinocchio, care și începu pe loc să tremure de spaimă. Dacă este mare, răspunse delfinul, ca să-ți poți face o idee, îți voi spune că este mai mare decât o casă cu 5 etaje și că are o gură atât de largă și de adâncă încât prin ea ar putea trece destul de ușor un tren întreg cu locomotivă cu tot. Vai de mine, strigă înspăimântat Pinocchio. Și se îmbrăcă foarte repede, se întoarse către delfin și îi spuse: la revedere, domnule pește. Iertați-mă pentru deranj și vă mulțumesc pentru amabilitatea dumneavoastră. După ce termină de vorbit, o apucă pe cărare și începu să meargă repede, atât de repede de părea că aleargă. Și la orice mic zgomot pe care l-auzea, se întorcea iute să privească înapoi, de teama de a nu fi urmărit de acel înspăimântător rechin
mare cât o casă cu 5 etaje și care ar fi putut înghiți un tren întreg. După o jumătate de oră de drum, ajunse într-un mic sat numit Satul Albinelor Harnice. Ulițele erau pline de lume care alerga în toate părțile după treburile ei. Toți oamenii lucrau, toți aveau ceva de făcut. Nu exista niciun vagabond, nu era niciun leneș, chiar dacă ai fi căutat cu lumânare. Am înțeles, răspuse numai decât Pinocchio dezgustat, acest ținut nu este pentru mine. Eu nu sunt făcut să muncesc. Deocamdată îl chinuia foamea pentru că trecuseră mai mult de 24 de ore de când mâncase numai mazăre. Ce era de făcut? Nu-i mai rămâneau decât două mijloace de a-și potoli foamea. Sau să ceară de lucru, sau să cerșească un bănuț ori o bucătură de pâine. Se rușina să facă acest ultim lucru pentru că tatăl său îi spusese întotdeauna că numai bătrânii și bolnavii au voie să ceară de pomană. Adevărații săraci, vrednici de ajutoare și de compătimire, sunt aceia care, din pricina vârstei ori a bolii, nu-și mai pot câștiga pâinea prin truda propriilor lor mâini. Toți ceilalți au obligația să lucreze, iar dacă nu lucrează și pătimesc de foame, cu atât mai rău pentru ei. În acest timp trecu pe drum un bărbat asudat și gâfâind care trăgea singur și cu mare greutate două cărucioare cu cărbuni. Mor de foame! Sunteți buni să-mi dați un bănuț? Nici o parachioară, răspunse cărbunarul. Însă îți dau patru dacă mă ajut să trag până acasă aceste două cărucioare cu cărbuni. Mă mir, răspunse la rândul ei aproape supărată păpușica. Să știți că eu n-am făcut niciodată pe măgarul și n-am tras niciodată la cărucior. Cu atât mai bine pentru tine, răspunse cărbunarul. Atunci, copilul meu, dacă mor de foame, mănâncă-ți din mândrie și fii atent să nu-ți cadă greu la stomac. Peste câteva minute mai trecu pe drum un zidar care ducea în spinare un coș cu var. Domnule, sunteți bun să dați un bănuț unui biet copil care cască de foame? Bucuros, vino cu mine să cărăm varul, spuse zidarul, și în loc de un bănuț îți voi da cinci. Dar varul este greu, răspunse Pinocchio, și eu nu vreau să mă ostenesc. Dacă nu vrei să te ostenești, atunci, copilul meu, distrează-te cu căscatul și hai noroc. În mai puțin de o jumătate de oră trecură alte 20 de persoane și Pinocchio le ceru tuturor de pomană, dar toate îi răspunseseră. Nu ți-e rușine? În loc să faci pe leneșul în stradă, du-te mai bine să-ți cauți de lucru și învață să-ți câștigi pâinea. În sfârșit, trecu o femeie tânără și frumoasă care ducea două urcioare cu apă. Vă face plăcere, buna mea doamnă, să mă lăsați să beau și eu o gură de apă din urciorul dumneavoastră? Întrebă Pinocchio, care era mort de sete. Bea, copilul meu, spuse femeia, așezând jos cele două urcioare. După ce se umflă de apă ca un burete, Pinocchio, ștergându-și gura, îngână cu jumătate de voce. Mi-am potolit setea. Dacă mi-aș potoli și foamea. La auzul acestor cuvinte, buna femeie adăugă imediat. Dacă mă ajut să duc până acasă unul din aceste două ulcioare, îți voi da o bucată mare de pâine. Pinocchio privi urciorul și stătu pe gânduri. Și împreună cu pâinea îți voi da și o farfurie cu conopidă, cu sos de undelem și de oțet, adăugă buna femeie. Pinocchio mai aruncă o privire spre urcior și nu răspunse nici da, nici nu. Și după conopidă îți voi da o bomboană fondantă umplută cu lichior. La auzul acestei ultime făgăduieli, Pinocchio nu mai putu rezista și, luându-și inima în dinți, spuse: Puțintică răbdare! Vă duc eu urciorul până acasă. Urciorul era foarte greu și păpușica, neavând putere să-l ducă în mâini, se resemnă să și-l pună pe cap. Ajunși acasă, buna și tânăra femeie îl pofti pe Pinocchio să se așeze la o masă micuță și îi puse dinainte pâinea, conopida și bomboana. Pinocchio înghițea cu multă lăcomie, de parcă n-ar mai fi mâncat de când lumea. Când își mai potoli foamea, înălță capul ca să-i mulțumească binefăcătoarei sale, dar nu se uită bine la ea când scoase un oh
prelung de uimire și rămase cu ochii mari, cu furculița în aer și cu gura plină de mâncare. Ce te minunezi atâta?" întrebă râzând frumoasa femeie. Păi," răspunse bâlbâind Pinocchio, păi, dumneata semeni, dumneata mi-amintești?" Da, și dumneata ai părul negru albăstriu, ca ea." O, zâna mea, micuța mea zână, spune-mi că ești tu cu adevărat. Nu mă lăsa să plâng. Dacă ai ști, am plâns și am suferit atât de mult." Vorbind astfel, Pinocchio plângea în hohote și, aruncându-se pe jos în genunchi, îmbrățișă genunchii misterioasei doamne.